Salutare tuturor, eu sunt Victor Tar și astăzi ne vine cu un nou episod de Minecraft Survival Games alături de Danu, dar el nu e în arena, cred. Și topor de lemn. Danu! What? Asta cu Diamond Sword, holy shit! De unde are mă asta Diamond Sword? You can... Danu! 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 Păi ce se întâmplă? Mamma mia, Danu! Salutare tuturor, sunt Danu David și să revenim cu noi de Minecraft Survival Games. Mamma mia, n-aveți idee ce am eu? Așteptăm să N-aveți idee! să începem. Danu! Ok, nu știu ce s-a întâmplat cu Danu. Dar mă rog. Trebuie mă chesturi. 3, 2, 1. E ok și toată că cu un program de filmare am un Danu! pic de lag mare. Nu mai nimic. Mă știi ce, bă? Stați puțin. Danu! Ce s-a întâmplat la tine? Danu! Bă, ce e asta? Nu știu de ce nu te aud. Eu te aud. Vorbești. În videoclip măcar se aude. Aproape full gold, bine cam toporul ăsta. Nu știu de ce se întrerupe. Ce fac cu comunicația? Oh, yeah. Bă, mă auzi? Da. Bă, să-mi bag. Ce armură am, mai trebuie 2 iron și gata, meciul e al meu. Stai puțin, hopa, hopa, hopa. Ok, hai să scriem ca... Da. Ce fac? Așa, sper să nu se vadă lagul. Chiar dacă nu prea am la Survival Games. Survival Games. Survival Games. Ok, hai să vedem ce putem face. Hai că avem Diamond Sword, nu avem mâncare, asta e problema. Mâncare, asta e problema. Pe 3, pe 4. Oh my god. Așa și astea aici. Vedem câți mai suntem. Fără. Suntem 10. Cu acest program nou de filmat, da, am revenit. Cu acest program, de ce putem face noi cu acest program de filmat care filmez? Nu prea multe, așa că, na, nu vă închipuiți că e ceva special sau ceva. Pur și simplu, putem filma mai mult timp decât aveam posibilitatea cu Bandicam sau cu Fraps. Înțelegeți? Asta e posibil, asta e chestia care, asta e bună. Putem să edităm și videoclipul și diferite chestii, îmi pare rău de lag, dar așa e. Așa, sper că avem mâncare, avem mâncare, nu avem mâncare. S-a blocat Minecraft-ul. Încerc chiar scuze de lag, dar nu am ce să-i fac. Scuze dacă îi fac așa. Mă. Așa. Așa cred că merge mai bine, nu știu sigur. Dar sper că să nu se vadă lagul. Petăselul nu mai merge, așa că să nu... Dacă o să vă uitați să nu spuneți că e ce arunci fiind în stilul, mă. Uite, intră și adminul și se face că e cel mai bun. Bună! Ok, parcă am văzut un porc, nu l-am văzut. Oh my god, n-avem mâncare, bă.
Bă, nu găsiți niciun chest. Ah, fuck. Asta eu am chest finitru. Te mă țin judicea. Te-am scăpat. Ok, hai că asta avea mâncare, e bine. Uite-l și pe a doilea. Bă, clientule, vin aici să te omor. Să te omor. Ok.